Eram deja, sigur, eram în biserică din 96. 96 a fost anul în care am întors la Dumnezeu. În 2000, când s-au întâmplat toate acestea, deja trecuseră 4 ani și eram cumva nemulțumit. În momentul în care am fost cercetat de Dumnezeu, eu consider și știu că a fost așa, am avut o cercetare profundă și m-am întors cu toată inima către Dumnezeu. Am venit în biserică cu toată bucuria și ceea ce am găsit m-a satisfăcut pentru o vreme. Dar după un anumit timp mi-am dat seama că ceva îmi lipsește și nu eram mulțumit. E greu, atunci era greu să definesc ce îmi lipsea, dar simțeam că ceva îmi lipsește, că nu era bucuria care ar fi trebuit să fie, deși era bucuria umblării de acum cu Dumnezeu, bucuria că ești mântuit, că ești iertat. Toate acestea le aveam, dar în manifestare, în trăirea vieții de credință, simțeam că îmi lipsește ceva. Se convertise și fiica mea după ce am avut o luptă cu ea și cu soția. Dar când am trecut la post și la rugăciune, s-a întâmplat minune. Se convertise și fiica mea, încă nu era botezată, dar venea în biserică. Și la sfârșitul, de fapt era, cred, în ziua de anul nou, anului 2001. Cred că atunci a fost momentul în care am auzit în biserică mărturia fratelui Joldeș. Ce s-a întâmplat cu el, boala și toate celelalte. Nu-l văzusem niciodată până atunci. Îl apreciasem, era și este un vorbitor dăruit de Dumnezeu cu har, dar ce am văzut atunci era cu totul altceva. Un om care putea să plângă, un om care mărturisea altceva decât până atunci. Starea aceasta s-a transmis bisericii în timpul mărturiei dânsului. Starea aceasta s-a transmis bisericii și biserica deja era alta. În momentul acela mi-am dat seama că așa ceva îmi doream. Biserica deja trăia, se mișca. Era o emoție care străbătea toată biserica și trecea de la om la om. Oamenii au început să plângă, se rugau altfel. Și m-am dus acasă împreună cu fiica mea și am zis, în sfârșit se întâmplă ceva. Eram bucuros să văd că se întâmplă ceva în biserică. Acesta a fost începutul. Lucrurile au continuat. De fapt, o vreme s-au oprit. O vreme lucrurile s-au liniștit. Dar după ce am aflat oamenii care se rugau, noi nu știam de ei, era un grup de rugăciune care se rugau undeva în spate și asta a făcut ca Duhul acesta să nu se stingă. Și totul a pornit ca o avalanșă în urmă cu 2 ani de zile, când am început să mergem la rugăciune cu un om care avea darul acesta al prorociei și avea descoperiri din partea lui Dumnezeu. Atunci, practic, s-a aprins focul mai puternic. Noi eram un grup în căutare de mai mult. Nu eram mulțumiți cu ceea ce era acolo. Rugăciunea era sub nicio formă, nu ne mulțumea. Deja era starea aceea de formalismul acela cu care începeam să ne obișnuim și noi și n-am fi vrut. Și în căutarea aceasta am ajuns la omul acesta. Nu cunoscusem până atunci așa ceva. N-am știut niciunul dintre noi că este așa ceva. Un om care Dumnezeu să-i se descopere, să-i vorbească. Ei, atunci s-au întâmplat lucruri extraordinare care nu pot fi descrise. Oamenii au început să primească daruri, au început să vorbească în limbi, s-au primit daruri de prorocie. Și focul acesta se întinde așa, de la zi la zi, de la zi la zi, de la săptămână la săptămână. Și în toată frământarea aceasta au fost cuprinse în jur de 100 de persoane care au primit daruri, vorbeau în limbi, se rugau. Rugăciunea era altceva, stăteam nopți întregi, ne rugam, era o bucurie, era ceva de nedescris. Atunci mi-am dat seama că de fapt asta ne lipsea. Și mi-am dat seama mai mult ca niciodată atunci și astăzi realizez mai bine că fiecare dintre noi, în orice confesiune am fi,
suntem în pericolul de a cădea într-un anumit formalism. Condamnăm de multe ori cultele istorice pentru un anumit tradiționalism, dar la fel se întâmplă cu oricare dintre noi, dacă nu suntem atenți. Comunitatea este frământată și cumva e normal să fie așa. Unii care au vrut și s-au dus fără rezerve pe direcția aceasta căutării, fără prejudecăți, au găsit și sunt bucuroși și mărturisesc în fiecare zi bucuria care o au și o nouă dimensiune a credinței, a părtășiei cu Dumnezeu. Ceilalți se împotrivesc, pentru că este normal și așa s-a întâmplat de-a lungul timpului. O experiență nu o poți povesti, o experiență o poți trăi, ori nu poți ajunge la ea dacă nu încerci și nu îndrăznești și nu vrei să cauți. Sunt unii care se mulțumesc cu atât. Noi am primit, noi știm atât, noi nu vrem mai mult sau nici nu credem că este mai mult și se mulțumesc cu atât. Alții care vor și îndrăznesc au parte de lucruri deosebite, extraordinare. Deci până la urmă cred că este vorba de căutare.